Iubiți frați și surori, am deosebită bucurie ca să exprim această trăire, acest sentiment prin ceea ce urmează să prezint mai departe prin Cuvântul lui Dumnezeu. Și anume, ceea ce mă frământă de câțiva ani de zile, poate 20-30 de ani de zile, de când așa zisa democrație a apărut la noi în țară și de când s-au schimbat toate lucrurile. În biserică vorbesc. Adică adunările au devenit goale, corurile s-au desființat, cântările sacre care erau adevărate ofrande sfinte au fost modificate și transformate în fel și chip. Orele de rugăciune nu mai sunt dorite, tineretul pleacă în afară. Sunt multe schimbări. Dumneavoastră poate ați observat mult mai multe decât vă pot povesti acum. Și perioada aceasta, așa zis democrată, m-a făcut să văd cu totul altfel și venirea noastră aici, la biserică. Și anume, faptul că nu mai există dragostea dintâi, nu mai există acea sete după Dumnezeu, acea foame pentru Cuvântul lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte când eram copil și mai târziu Dumnezeu mi-a păstrat această dependență totală de adunare. Am lucrat în această biserică toată viața mea. Copiii mei încă îmi spun că am neglijat familia ca să fac mai mult pentru biserică. S-ar putea să fie și așa. Dar, din păcate, nu pentru toți se păstrează aceea sete după Domnul, aceeași foame după Cuvântul lui Dumnezeu. Un mare teolog catolic din secolul IV, a trăit între 354 și 430, un bine cunoscut, de altfel, cred că dumneavoastră ați auzit de el, Augustin de Hipona, așa numitul Sfântul Augustin. Spune așa: Tu ne-ai făcut pe tine, pentru tine, o Doamne, și inimile noastre sunt fără odihnă până găsim odihna în tine. Sufletele noastre sunt fără odihnă până găsim odihna în tine. Dar știți că la un moment dat unele suflete pierd acest sentiment al lipsei și al golului sufletesc. Îl pierd. Așa cum se exprimă, de exemplu, Blaise Pascal, un alt gânditor, un filozof și scriitor și matematician, tot catolic, un om al lui Dumnezeu care a scris, a murit la 35 de ani, tânăr de tot, dar a scris niște lucrări fundamentale de teologie. A inițiat o lucrare de redeșteptare în cadrul Bisericii Catolice, respinsă până la urmă de papa, pentru că pune într-o lumină neplăcută activitatea papei. Auziți ce spune el? Există un vid în lăuntru fiecărui om pe care nu-l poate umple decât Dumnezeu prin Fiul Său. Un vid, adică un gol. În lăuntru fiecărui om. Dar din păcate, repet ce am spus adineauri, unii oameni au pierdut acest sentiment de vid sufletesc și și-au găsit satisfacție în alte lucruri. Unii au plecat la afaceri, alții au plecat peste hotare, alții în lumea largă pentru distracție. Câți au mai rămas care au acest vid, acest gol, această sete după Dumnezeu? Dumneavoastră l-aveți că sunteți prezenți aici, dar ceilalți îl au? Unde sunt? Fraților, acestea sunt problemele care mă frământă pe mine de 30 de ani de zile, 30 și ceva de ani, pentru că văd că lucrurile merg în jos, nu în sus. Am făcut și scrisori către Uniune, către conferințe, peste tot. Am făcut scrisori și am arătat. Muzica noastră a luat un picaj, e muzica lumească, noi nu mai avem muzică sacră în biserica noastră. Suntem exact cum sunt și baptiștii, și penticostale, și muzică satanistă, muzică lumească, cu text religios. Lăudăm pe Domnul. Care Domnul? Se fac festivaluri de
fanfare. Săptămâna trecută a fost la Alexandria un festival, festivalul acordeoniștilor. Din toate colțurile țării, inclusiv și străinătate, au venit și au cântat acolo tot felul de geamparale și tot felul de hore și tot felul de... Lăudăm pe Domnul. Care e Domnul? Se pune întrebarea, care e Domnul? Fraților, dacă nu ne vom trezi la timp și dacă nu vom schimba direcția, în loc să mergem în jos, o luăm în sus și o să vedem cum, de la 11 cu ajutorul Domnului vreau să fac o descoperire, care am făcut-o pentru mine și pentru dumneavoastră va fi pentru mulți de o descoperire, să schimbăm direcția pentru că altfel ne prăbușim. Sura White spune așa: în legătură cu starea aceasta, Domnul va veni curând în fiecare biserică și la Florești, dacă spunem fiecare biserică, general. În fiecare biserică trebuie să aibă loc un proces de curățire, de cercetare, pentru că printre noi se află oameni răi, care nu iubesc adevărul și nu-L onorează pe Dumnezeu. Este un articol scris de Ellen White în revista noastră a bisericii noastre, Review Herald, în 1895. Asta spune dânsa că era acolo în America. Și anume că trebuie să aibă loc proces de curățire, de cercetare, pentru că printre noi se află oameni răi. E vorba despre acei oameni care nu-și dau seama că sunt răi, că ei nu sunt răi prin voința lor, dar prin neglijarea cuvântului lui Dumnezeu, prin neglijarea preocupării de a fi în contact permanent cu Duhul lui Dumnezeu, s-a produs o împietrire a inimii. Știți că pietrele la rinichi și pietrele la ficat nu se formează așa dintr-o dată, o piatră peste noapte a intrat acolo. Nu! Se asimilează atomi. Atom de siliciu, cantități infinitesimale. În fiecare clipă se așează și începe să crească până să devină o pietricică așa, cât o mărgelușă mică și după aceea ajunge la dimensiuni mai mari. Cam așa se întâmplă și din punct de vedere spiritual. Neglijențe continui aduc schimbări continui, dar nu în bine, ci în rău. Orice îndepărtare de Dumnezeu și de Cuvântul lui Dumnezeu și de biserica aceasta, de prezența aceasta în sabat, produce o împietrire și oamenii devin răi, fără să-și dea seama. Și în loc să lupte pentru cauza lui Dumnezeu, ei pot să vină în biserică și să lupte pentru un alt domn, să cânte pentru un alt domn, să laude pe alt domn, crezând că laudă pe cel bun, pe adevăratul Dumnezeu al lor. Dar ei nu mai știu lucrul acesta. Mi s-a arătat că dacă cei care fac parte din poporul lui Dumnezeu nu vor face eforturile care se cer pentru ei din partea lor, ei așteaptă să vină reînviorarea asupra lor pentru a le îndrepta răutățile și pentru a le îndrepta greșelile. Dacă se așteaptă ca ploaia târzie să-i curețe de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să-i pregătească pentru a lua parte la marea strigare a îngerului al treilea, vor fi găsiți prea ușori. Pasajul este destul de greu de reținut, dar am să dau ideea principală. Și anume, cei care fac parte din poporul lui Dumnezeu, adică noi, dacă nu facem eforturile care se cer din partea noastră, o să vedem cum, mai ales de la ora 11 o să arăt care sunt acestea, așteptând că ploaia târzie care va veni va schimba caracterul nostru și scăpăm atunci și de bârfă, scăpăm și de pofte neplăcute, adică păcătoase, scăpăm și de mândrie, scăpăm și de avariție, de lăcomie, de minciună, scăpăm de tot, pentru că vine Duhul și curățește inima. Este greșit, fraților. Nu vor primi Duh Sfânt
în măsura ploii târzii decât cei care au făcut eforturile cerute din partea lor ca să sfințească viața și să înlăture orice defect din caracterul lor. Vasele să fie curate. Și când vasele sunt curate, inima este curată și dosarul nostru este curat în fața lui Dumnezeu. Atunci vine marea strigare. Și eu m-am întrebat, păi dacă așa stau lucrurile, înseamnă că acum trebuie să facem, dar cum să facem? Oare prin eforturile noastre putem noi să ne purificăm vasul, să-l curățim vasul nostru? Nici vorbă de așa ceva. Atunci despre ce eforturi este vorba aici? Pentru că timpul trece repede, o să intrăm în discuția aceasta mai amplă de la ora 11, că se cere un efort permanent din partea noastră, care este obligația noastră, și numai așa Dumnezeu își face partea Lui. În orice proces, să știți, în orice proces spiritual, nu există ca Dumnezeu să facă totul și omul să nu facă nimic. Nu. Omul trebuie să-și facă partea lui, pentru ca Dumnezeu să poată să-și facă partea sa. Sperăm noi să vedem întreaga biserică reînsuflețită, întreabă serva Domnului. Acest timp nu va veni niciodată. Iarăși o altă corectură în ce privește concepțiile noastre greșite. Am auzit și eu, când eram copil, pe frați, o că vine Duhul Sfânt și ne face curățirea și ne schimbă inima. Așa trebuie să se producă înainte. Schimbarea inimii trebuie să se producă înainte și curățirea trebuie să se producă înainte. Și vasele curate vor fi umplute cu Duhul Sfânt. În biserică există persoane care nu sunt convertite și care nu se vor uni în rugăciune fierbinte și biruitoare. Auziți? Rugăciune fierbinte și biruitoare. Nu se vor uni. Am constatat și eu acolo în biserica unde am fost în ultimii 20 de ani, de curând ne-am mutat într-o altă biserică, Alexandria, am văzut și eu oameni care, când vin la ora 11, ei nu vin nici la ora de rugăciune, nici la ora de școală de sabbat, ei vin la ora 11. Nici măcar nu intră în biserică. Rămân acolo undeva afară și discută tot felul de lucruri cu totul străine de sabat și de locul acela. Discută probleme de salarii, de pensii, discută de probleme de câștiguri în Spania, prin Germania, prin unde merg ei. Și acolo sunt foarte mulți plecați și mulți care mai vin și care pleacă, există o circulație mare. Un interes deosebit pentru a câștiga, pentru a acumula cât mai multe lucruri. Lucrurile spirituale nu interesează, ei rămân afară. Iar alții care vin la ora 11, vin ca să cânte, așa e corul în biserica unde mergem noi acolo. Biserica este ceva mai mare decât aceasta și sunt câțiva 20 de oameni acolo, locul de restul gol. Pe la ora 11 să sunt un exod. Se aude sunet de pași pe scări, se aud discuții, se deschide ușa și intră în bloc. Și se ocupă locurile din față. Aceștia sunt cântăreți. Și cântă la început și la sfârșit și pleacă și mai vine iar sabatul viitor, tot așa la ora 11. Unde sunt ei în timpul acesta până la ora 11? Eu nu știu. Deci există persoane care nu sunt convertite și care nu se vor uni în rugăciune fierbinte și biruitoare. Trebuie să ne îndeplinim lucrarea în mod personal. Asta este ideea principală. Mântuirea este personală, nici măcar în familie nu poți să pledezi în vreun fel să obții niște avantaje pentru cei de lângă tine, soțul pentru soție sau părinții pentru copii,
Pentru că mântuirea este absolut personală și pregătirea este personală. Trebuie să ne rugăm mai mult și să vorbim mai puțin. Deci, trebuie să ne rugăm, asta trebuie să facă, printre altele, sufletele care doresc să fie umplute cu Duh Sfânt și care trebuie să fie biruitoare, să-și curățească vasul. Rugăciunea și aceasta să fie o rugăciune permanentă și anume rugăciune biruitoare, stimați frați. O să vedem cu ajutorul Domnului, când o să ne întâlnim la ora 11, că există și aici o știință pe care eu n-am știut-o mult timp. Mult timp am frecventat biserica, e adevărat, nu de la ora 11, veneam dimineața la ora de rugăciune, participam ca dirijor, lucram, eram activ, dar tot gol eram, ca și ceilalți. Trebuie să ajungem să fim plini de Duhul Sfânt încă de aici și acest Duh Sfânt trebuie să coboare și să înlăture tot ce este pământesc, ca după aceea marea strigare, care va fi în măsură mult mai mare decât până în clipa aceea. Până aceea este o primire parțială și diferențiată a Duhului Sfânt. La marea strigare, toți cei care sunt pregătiți ca să primească vor primi plinătatea Duhului Sfânt și vor avea loc evenimente ca în ziua Cincizecimii. Mă opresc aici și aș vrea ca să ne rugăm cu câteva persoane care doresc în legătură cu aceste scurte idei și cu ajutorul Domnului vom continua de la ora 11 să aprofundăm subiectul acesta care mi se pare mie esențial pentru timpul solemn pe care îl trăim. Amin. Ne rugăm, Domnule.